конкретно вчерашний случай, который был снят на видео, это было вот здесь. Я когда подъехал, потому что мне эти фотографии тоже скинули, я когда подъехал, здесь уже был дом на Кузуёк вчера. Это старший инспектор по Анса Резинской. Он был здесь. То есть, увидев нас, он быстро уехал отсюда. Здесь были трупы вчера. Сегодня уже убрано, они вчера убирали при мне, я вам видео покажу. Вот скаты, видите, сжигают скаты. То есть трупы кидаются сюда, тут они сжигаются. Но вчера они не сжигали их, то есть, если вы видели, ну, сегодня навели порядок. Идемте, я не знаю, нашли они вот там или нет, потому что час назад там были скелеты. Убрали. Тут были скелеты. Нет. Именно час назад здесь были скелеты. Вот она ферма. То есть владелец фермы, я так понимаю, ферма записана на жену, на Татьяну Коваленко. Ну, все решает муж, Коваленко Сергей. Были, писали ему жалобы, инспекции все отвечали, что да-да-да, он исправится, будет все нормально. Ну, вчерашний момент показал нам, что он ничего не исправлялся. Но сегодняшний, я вижу, уже исправление есть. Не знаем завтра, что будет. Чувствуется запах мертвых, то есть трупов, чувствуется запах фермы. Мы, местные жители, уже немного привыкли, только летом сильный запах, то есть сильно. Чужие, кто приезжает, они сразу закрывают, то есть закрываются, им неприятно. Вы чувствуете этот запах? Ну, я думаю, падеж какой-то есть, либо есть какие-то болезни на ферме, либо, ну, может, нормальный падеж. Но утилизировать некуда, то есть проще бросить сюда. Я так понимаю, инспекции все отписали, что есть где-то в резине бейкеровые ямы, куда их надо закапывать. Ну, это затраты. Я так думаю. И человеку неохота нести эти затраты. Лучше отравить вон людей там в том селе. Водичка пускай, то есть черви бегают по воде. Наша речка Сахарна течет в Днестр. Днестра пьет Кишинев воду. Вот скажите, листья сжигаются, то есть людям ставят 9000 лей штраф. А когда сжигаются трупы на улице, то есть рядом возле села, то штрафов я не знаю, какие штрафы. 1000 лей ему поставят. Ему уже ставили штрафы. 1500 лей. То есть инспектора нам отвечают: ребят, мы штрафуем. Что мы можем еще сделать? Мы видим нарушение. Ну вот такое законодательство, я не знаю, либо законодательство, либо плохое отношение, то есть к своей работе. Nu, erau doi. Doi. Dar așa ei putreți? Câți erau? Putreți. A, să vă arăt pe fotografie. Nu le vedeți. Eu sunt fiorul lui țintor la fermă. Voi ați îngropat trupurile pe terenul vostru? Acolo sunt îngropate amă trupurile? Domnul Ion. Nu, trupurile, da, sunt îngropate. Domnul Ion, veniți încoace. Acolo trupurile sunt îngropate amă și ar? Da. Nu, ele mea nu ard acolo. Ele am ard. Nu, ea că iese fumul. Nu, cum el iese? El iese că el pământul cerpinte și el aburiește. El aburiește, el nu arde. El de-am iese aburița. El da, eu am dat foc. Eu n-am dat foc la animale. Da, eu n-am dat foc. Conform legii trebuie să dați foc la animale aici? Da, cum trebuie. Dacă dai foc, unișește, tu le dai foc, le arzi. Și pe unde am și rămâne restul în groi. Așa, pe cum pe legi. Așa, în aer liber. Dar cum pe legi? Ea că au spus că iese la țăriu, că iese groapă specială. Eu nu știam de asta. Și mi-a spus, fac contract cu dânșii și duc încolo în groapă și așa. Dar și slujbele nu lucrează, nu au venit la voi și nu au întrebat, dar unde dați deșeul? Voi aveți boine, domnul Ion. Unde duceți voi mațele de la boine? Защищаться не, он не душит свои мацали дела бойни. Вам кынь. Вы мне объясните, у вас есть бойня, вы за бейкеровую яму не знали? Вы сказали, что вы не знали, что есть бейкеровая. Значит, с вами не работали ни инспектора, никто. Это так выходит? Нет. Это падеж. Геннадий, не ошибайтесь. Хорошо. Падеж и первое отравление. Он мкал, еще в... Chiar îmi pare iese că nu sunt gripideal, pare, strâng și pui pain acolo. Și el nu e ceva, o găsit, o mâncat și a avut otravlenie. Nu, e carantină și nu sunt de voie să intrați pe teritoriul fermii. Ia că aici în pădure scrie carantin, că nu sunt de voie, intrat încolo pe drum și la complex. Să așa la mine aici, tot nu de voie. Să iarabă infectate, nu lucram. Spuneți-ne, vă rog, Sergiu Covalenco, unde îl găsim, dacă poate omul vrea să spună ceva? Da, el nu e în sat, la moment dat. Da, unde? Bă, de ce să miroază urât? Dacă nu am ținut porc, nu am ținut vacă, ce să mâncăm?
la sat. Oamenii ăștia așa că vor să ne ieși pe satul. Ia că eu pot spun. Că dacă au leacă de rublă, apcănesc că ies gospodarii în satul ăsta. Așa o mi-e vremea. Ei cu o bucățică de putere care din sat, apoi vor să ne ieși pe tăți. Și să luați măsuri, vă rog. Acum că nu pute. Dar când se curăță la voi acolo, când aruncați să râpă, pute. Și ăsta celălalt, concretno, берет свиньи там и привозит, и подливает, зажигает, и говорит, и пишет там всю документацию. Это одно. И плюс есть, и... Вы хотите сказать, что этот человек приводит тушки свиней? И... Да, конкретно, еще, да. Еще вот конкретно. Покажите. Да, конкретно. Покажите, на кого, кто? Кого? Что, ты хочешь на тебя показать, что? N-am avut noi așa cadavre. Îți am zis au fost două cazuri, așa că cadavre n-am avut. Că cum am zis două foc, înțelegi? Chiar dacă și-l dați să mai întâmplă, cu facem, noi nu știem. Și i-a spus asta că e groapa țărilcă. Știam asta facem. Da. Dar ce mai fost? Plângeri? Da, păi acolo sunt mai mulți porci. Buni mai mult. Mai multe cadavre. Tăi fotografii în Samel. Acolo a spus fotografii din alte părți. Nu le-a lichit mie. Întrebați domnul care a pozat pe Facebook. Și mi-a întrebat. Eu am pozat, ori dumnealui pozat. Не, это на комплексе, это весной. Тоже да, то просим извинения, фотографии были, люди взяли, то есть сестра и вы. Сейчас там, да, это весной было. То, что воняет, давно воняет, это уже не секрет никому, потому что летом окна не открыть, и они еще говорят, что не воняет. Это одно. Когда мы получили землю, обрабатывали эту землю рядом с нашим участком земли, их родственники имели заброшенные два участка земли. Вот это домнус Сергей. Выливал всю жижу на эту территорию. Когда дошло до того, что уже та жижа перешла уже свою норму и запахами, и перелили мне на участок, я обратилась к нему, подошла к нему домой. Он не захотел мирно с нами говорить. Тогда я говорю, пришла при мэрии, что мне делать? Идите в полицию, идите в эту нашу экологию. И туда я написала заявление. Они пришли, да, он не имеет права это делать. Примите меры. Вот он написал нам, что до декабря прошлого года, 17-го года, он все уберет, обработает землю, и у нас этих проблем не будет. Убрать он не убрал, не обработал, ничего. У меня к нему сейчас претензий нет, но то, что запахи есть, есть. Я доходит с того комплекса, доходит оттуда. Мы же здесь рядышком. Я не знаю, почему они улыбаются, но доходит. Încercăm să aflăm dacă oamenii sunt deranjați de mirosul ăsta de la fermele din sat sau nu. Da, uite, așa zic, prosto lumea ta și că se teme. De ce se teme? E, de ce se teme? Amu, dacă spui ceva, ne to, sразу zbor de la lucru. Da, dumneavoastră, simțiți miros? E, și numai eu te simt miros. Da, cadavri de animale ați văzut la marginea satului? Nu. Я проживаю в районе 300 метров от фермы. И у меня начали часто дети болеть. В этом году даже по очереди то первый лежал в больнице с бронхитом, постепенно уже второй. Я когда обратилась, мне сказали, что это не из-за запаха, типа такая передаются инфекция от одного ребенка к другому. На улице летом невыносимо. Вонь невыносимая, дети не хотят выходить даже на улицу. Окна нельзя открыть, потому что тоже невыносимый запах. Если не от Ковалева, то от комплекса у нас со всех сторон. Да, мое лес, когда фары плову, когда еша аэру, жила вина у мира, где кулок нуки, мое лес сара, пей страшник. Аша вини дим парте сей, дим скападуре, ну дим колу. Sunt așa probleme, am fost sesizată, a fost discutată întrebarea la Consiliu și nu odată, a fost discutată la Comisia Administrativă și se întreprind măsuri în măsura posibilităților. E proprietate privată la domnul Covalenco Sergei. Eu nu pot să intru în ograda dumnealui și să verific, dar sunt instanțe, siguranța alimentelor și ecologia, care des oaspeți la dumnealor și verifică și au avut nu odată amenzi. Deci noi am sesizat instanțele
Și ei ne dau răspuns că s-a clarificat, că a fost un proces verbal, că au fost sesizați, că se întreprind măsuri. Ei le fac prescripții și apoi urmăresc cum se realizează. Foto care au fost făcute la fața locului. Atât vreau să vă spun că în Facebook este pus și o fotografie care o aparține la complexul de porcine și a fost groapa aceea cu mulți porci văzută încă primăvara, depistată încă primăvara. Și a fost intervenit aici și administrația publică locală din nivel raional și a fost în vizită în teritoriul de câteva ori președintele raionului. Și adică au fost luate măsuri îndată și de acum complexul de porcini are incinerator care unde arde cadavrele este. Deci asta eu consider că este incorrect, să pui o fotografie care nu-i de azi și nu-i de ieri și i s-o atribuit persoanei în cauză. Asta nu este corect. Fotografii, adică problema și s-a rezolvat de mult. Am fost învinovățit în Facebook că administrația publică locală nu ia măsuri. Nu este corect. Toate cererile și de la o parte și la alta au fost înregistrate, toate au fost discutate la diferite comisii și transmise de mersuri la instanțele care pot să verifice, pot să facă prescripții și pot să iei măsuri respective. Nu e pe marginea satului, e pe terenul proprietate private. Eu am cerut informația de la șeful siguranței alimentelor din raion, care la orele 8, împreună cu specialiști la ecologie, au fost prezenți la persoana în cauză, Covalenco Serghei, și am fost informată că au fost cadavrele a doi purcei, puși într-o parte, după poartă sau cum, care trebuiau să fie arși, și cadavrele astea arse să fie îngropate la 2 metri adâncime. Un purcel a murit din cauza de canibalism, așa ni s-a spus, de 40 de kilograme și alt purcel a avut o intoxicație. Adică nu-i vorba de peste porcină, nu-i vorba de infecții de astea. Deci situații grave. Și dar dumneavoastră miros simțiți neplăcut în sat, așa cum... Eu trăiesc în Mahal, în vecinătate și, nu, la mine nu ajunge mirosul, dar lumea spune că este miros. Eu trăiesc la vreo 500 de metri, cred că, de fermă. Deci vreau să clarific, vreau să spun că persoana în cauză, Covalenco Serghei, a procurat ferme de porci. Adică faptul că este aproape de râuleț, faptul că este aproape de sat, este nu de azi și nu de ieri, asta extrage de la puterea sovietică. Cineva, pe vremea ce au făcut acolo fermă de porci, și-a vândut terenul și cu construcția pentru a dezvolta mai departe afacerea asta. Familia în cauză dezvoltă afacerea, nu are multe capete. E un business de familie, un business mic și acolo ce incomodități face, da, la nivel de mahală mică, la nivel de câțiva vecini. Noi ieri am primit aceste poze și astăzi dimineața la ora 8:02 ne-am deplasat la fața locului. Nu am depistat aceste cadavre, dar am stat de vorbă cu agentul economic, domnul Covalenco Serghei. Aceste două porcine, una de 45 kg, alta de 20 kg, două porcine. Unul operit de toxicoinfecție alimentară, a avut intoxicație, a doilea a avut canibalism. A doilea s-a primit de atâta că e așa mai mare pentru că au fost amestecate două grupe de porcine la dânsul acolo în fermă și l-a început a-l mânca și a-l dărma. El a fost scoasă, aceste cadavre au fost scoase de domnul paznic afară, pe teritoriu. Câinii care, cu toate că i-a îngrădit ferma, au intrat și au trăit cadavrele astea tocmai în stucăriș acolo. S-au depistat aceste cadavre și domnul Cuzviecu a fost la fața locului altăieri. Ieri a fost. Și o depistat și o anunțat numai decât. Domnul Serghei a zis că el le-a scos acolo și trebuie să le ducă numai decât să le ardă, să le îngroape.
Este și este procesul verbal, am venit materiale de la poliție. Unii fiorul lui spune că da, noi am știut, noi acolo ne-am scos, le dăm foc și le îngropăm la 2 metri adâncime, iată acum. A treilea cadavru care a fost depistat, el a fost depistat în un craniu și în câteva osăminte. Asta e tare de mult, se vede că mai de mult aș trăit și a fost în Tucăriș. La ANSA am dat de 3 cadavre, când am ieșit și comunicatul de prensă, la ANSA avem numai 3 cadavre, dar 3, nu ce am să facem, așa e. Cadavrele au fost arse, îngropate la 2 metri. Avem poză că astăzi la oara, cam jumătate la 9 am ajuns acolo, locul ăla este iacă înfumat, deci este îngropat. Se vede deja și automobilul cum am fost noi la fața locului. Iată cum. S-au ars numai decât cadavrele și s-au îngropat numai decât acolo. Fără inspector nu poate să fie. Sunt făcute necropsie, actul de necropsie la două cadavre de medicul de liber practic, domnul Gangan Mihail din satul Ceșăuț, care deservește această fermă, mini-fermă, deci așa. Iată cum, așa. Și după ce am văzut că cadavrele au fost arse și îngropate, s-au deplasat inspectorii, domnul Romanu Eugen și-a făcut și dezinfecție la fața locului. Iată cum, asta pot vă spun. Eu, că acolo sunt mai multe portrete, da, pot vă spun așa, că acelea sunt cu 2 ani în urmă și de la altă fermă, de la complexul. Deci, poza aceea unde se văd mai mult? Nu, iată, e că eu le am, da, poza asta, cum mai de mult, asta nu e așa, nu e în realitate. Nu e realitate. Acolo au fost, vă spun, numai 2 cadavre și pune materiile care au fost găsit. Dar poza de unde? Poza aceasta este de la întreprindere de la Cenșăuți, care de porcine. Regional mea, da, altă întreprindere. La moment, ea este astupată, ea că avem și poză care am arătat că toată este astupată. E că avem din câteva părți fotografiate și aceste poze nu sunt reale. Vă spun cinstit, iată cum. Iată asta, pot să vă spun de asta. A fost oare sancționat Covalencu? Da, Covalencu astăzi a fost chemat, întocmit proces, actul de control, procesul verbal și a fost sancționat domnul Covalencu prin amendă, aplicarea amenzii. Amendă de la 8 până la 12 unități convenționale. Dacă e 8.400 de lei, că e 50 minimala, 12.600 de lei. Pentru ce a fost sancționat? Pentru nou îngropat, nou ars la moment, la vreme, cadavrele acestea care au fost depistate și au fost trăite de câinii care, băgăbonți care sunt intrat pe teritoria fermei. După ce au fost la noi, s-a întocmit procesul verbal, s-a deplasat domnul Serghei Covalencu la ecologie, numai decât și-a întocmit procesul verbal pe dejecțiile care de dezvălit pe teritoriul celălalt. Care e istoria acestei ferme? Ați mai avut încălcări acolo înregistrate? Au mai fost încălcări, am avut cu depozitarea dejecțiilor acolo, la dânsul. Și i-am dat termen pentru ca să facă numai decât groapa să o bitoneze, să o aranjeze acolo. La moment, dacă, nu știu dacă ați fost acolo, ia că este groapa pregătită gata. Este groapa pregătită gata. Dar de ce această groapă nu este folosită? Că eu a fost betonată și de atâta o săptămână de zile dejecție, dacă ați fost, partea de la vale terenul lui, au fost date pe pământul lui acolo, dacă ați văzut. Toate acestea au fost date. De acum înainte el o termină și numai decât o să fie dus aici. Ați avut cereri de la săteni că sunt deranjați de miros sau de... Da, am fost de câteva ori la Consiliu chemați, numai decât am lămurit, ce este, da, i-am spus și lui că numai decât trebuie, groapă n-avea capac. Acum au făcut-o binișor, a s-o astupi și a s-o n-o să fie mirosul ăsta. Iată asta. Deci, mirosul a fost la ferma regional mea, de la Cenișăuți. Ne-am deplasat și doamna președinte a fost cu noi, am deplasat o comisie, chiar consilierii de la Cenșăuți, că au scris ca să blocheze drumul. Ne-am deplasat la fața locului, am văzut, au făcut băieții, au adus și generator pentru cadavre, două grupi pe care vă arăt că ați făcute. Acum vorbiți de cea mare. Da, întreprindere așa e mare, da. Că aici este și implicat, că am să jăluiești pe Iștenă. Ia că vă arăt, avem și niște poze. Deci, în principiu, acest conflict durează de mai mult timp. Puteți să spuneți este o problemă reală sau totuși este o reglare de conturi între acești doi agenți? Nu știu cum să vă spun. Mă ating și reglare de conturi. Îmi pare că mai tare de asta e numai decât e mai tare, cinstit. Că omul se stăruie, dar sunt probleme cinstit acolo. Iată cum. Scriu unul pe altul, vă spun cinstit, e cam nu-mi place situația asta și putem să vă spunem că nu e nicio boală, nu e nicio infecție, nu avem nimic, vă spun cinstit, asta e realitatea 100%.
Da, s-au făcut ceva analize la aceste pacini care au fost în... Dacă s-au făcut act de micropsie, s-au făcut și analize. Este actul numai decât făcut de medicul de... Și este da. două toxicoinfecții și canibalism au fost confirmate. Da. Altele nu au fost. N-avem nimic. Restul e tot bine, tot normal. Câte porcini se întrețin acum în Cinișăuți? La ferme? Aici sunt vreo 100 și ceva? La 150 de capte se întrețin la domnul Covalenco. Ferma nu e pe Covalenco Serghei, dar pe Covalenco Tatiana. E gospodării țărănească. Da. Și la complexul mare aproape la 14.000 de capete.